George Rici. O tragi cu barbară, o tragi cu urât. Ura mea. Băi, tare! Bun. Pernă. Prima literă e P sau ce? Fulgi, mă! Puhe! Puhe! Pue! Pule, mă! Băi, ce ții tu în pernă? Pihe! Sinonim cu pic, pihe e pic, mă! Băi, smulgi, fulgi și bagi în pernă. Te jumulești, mă? Da, mă, dormi. Bișcatură. Purici. Purici, mă, ploșnici. Scame, mă! Era greu. Era greu? Cine e cel mai bun acum? Băieți, mă! Pisici.